Deschidem astăzi, în Unirea la Bistrița, lucrările pentru cea de-a 6-a casă de tip familial din județ. Este prima casă din cele 3 în care vom aduce copii din centrul de plasament Bistrița, acolo unde copii cu nevoi speciale, severe, locuiesc acum. 12 copii vor locui aici, iar pentru restul, aflați acum în centrul de plasament Bistrița, vom ridica, cum spuneam, încă 2 case. Am avut alături de noi astăzi, așa cum s-a întâmplat în tot procesul de închidere a centrelor de plasament de tip vechi din județul Bistrița, Consiliul Județean, Direcția Generală pentru Protecția Copilului Bistrița și sponsorii noștri, Rombat, datorită căruia putem să punem bazele acestei case din Unirea, și JISC, cei care vor amenaja casa odată ce va fi gata. La finalul 2021 sperăm să încheiem lucrările pentru ca apoi copiii să se mute aici. Ce este important pentru noi și pentru proiect este că acești copii cu handicap sever, odată mutați aici, nu vor mai fi mutați la 18 ani în alt loc. Practic, aceasta va fi casa lor pe viață de acum încolo și pentru ei este extrem de important, cu atât mai mult cu cât în contextul în care s-au născut și problemele pe care le au, stabilitatea este foarte importantă. Deci aceasta va fi casa lor de acum încolo.